pare că aduce un plus pe piața manifestării pentru medici? Mă atrage, în primul rând, contextul în care doamna profesor Daciana Beneșteanu a organizat acest curs, în același timp manifestare științifică internațională de înalt nivel, în același timp o întâlnire între prieteni, nu numai ai medicinii și ai diagnosticului și tehnicilor moderne de tratament, atât dermatologice, cât și dermatoestetice, cât și flebologice, toate domenii de întâlnire între specialități, creând în felul ăsta o atmosferă mai rară la congresele medicale și dându-i și această tentă de căldură care se potrivește foarte bine atunci când ești în dealul copoului și toată lumea parcă devine mai sentimentală și mai poet. Cum interacționează de sfera chirurgiei plastice cu sfera dermatologiei? Sigur că partea chirurgicală este, până la urmă, apanajul și al dermatologiei, nu numai al disciplinelor chirurgicale. Și dermatologia, în general, a ajuns acum la niște performanțe chirurgicale greu de imaginat acum 50 de ani. Mă refer inclusiv la chirurgia tumorilor maligne, cutanate, nu numai la interfața cu chirurgia estetică sau cu chirurgia plastică sau cu chirurgia venoasă, care în multe țări și din ce în ce mai mult și în România este practicată și de către dermatologi. Dar interacțiunea este mult mai amplă, pentru că, pe de o parte, dermatologia ajută la punerea diagnosticului în multe situații în care chirurgii plasticieni au dubii față de ce ar fi în realitatea respectiva tumoră sau formațiune sau patologie. În același timp, situațiile din realitate sunt uneori prea dificile pentru dermatologi pentru a fi rezolvate chirurgical și e nevoie de ajutorul plasticienilor care trebuie să facă fie rezecții foarte ample, fie să aducă țesuturi din altă parte pentru a repara și pentru a reconstrui. Și atunci, în principiu, ar trebui să fie o foarte bună colaborare. Sigur că mai este și domenii peste care se suprapune concurența. Și aici vorbim și despre medicina estetică, care include și dermatologie și chirurgie. Vorbim despre tratamentele cu toxina botulinică, cu filere, care se fac de mai multe specialități și, bineînțeles, de cele două menționate. Vorbim de tratamentele laser, care se adresează, sigur, nu numai pielii și structurilor anexe, și care sunt de asemenea practicate de mai multe feluri de chirurgi, dar, în primul rând, de dermatologi. Dar cred că din toată această întâlnire, chiar concurențială în anumite domenii, nu poate ieși decât un progres. Vreau să mă întreb și despre prezentarea pe care am văzut și susține. Dacă ați putea rezuma câteva fraze de mesaj pentru participanți. Astăzi am să vorbesc despre nivelul și valoarea simptomelor în boala venoasă cronică. Un subiect mai rar discutat, pentru că cu atât mai mult că suntem la o manifestare științifică cu tentă preponderent dermatologică, de regulă ne uităm la manifestările cutanate, începând de la ele, clasificăm boala venoasă cronică și cu atât mai mult când e vorba de o tulburare trofică de tip ulcer varicos, care este serioasă, și trecem repede la fazele avansate ale bolii venoase și la tratamente inclusiv chirurgicale. De fapt, simptomele sunt foarte importante în boala venoasă, chiar dacă aparent faptul că un om are niște dureri oarecum difuze
sau chiar doar niște senzații de picioare grele, obosite, sau doar niște mâncărimi, sau doar niște furnicături la nivelul picioarelor, de obicei nu e băgat în seamă și chiar medicii de familie, de unde pornește de regulă diagnosticul, dacă nu sunt sensibilizați asupra acestui lucru, lasă acești pacienți deoparte și ei nu beneficiază nici de un screening și de intrare într-un program de diagnostic, pentru că sunt considerate lucruri minore. De fapt, de aici pornește tot diagnosticul, pentru că dacă e să analizăm simptomele doar și nu stadiile bolii venoase, varicele, complicațiile dermatoase, lipodistrofie, ulcere și așa mai departe, lucrurile care se văd de regulă și care impun interacțiunea medicală, simptomele sunt de fapt cele care ar trebui cel mai serios băgate în seamă, pentru că ele se întâlnesc la peste 50, mai curând 75% din cei care au chiar probleme mici, dar care vor putea avea probleme mari. Și atunci, dacă am fi mai atenți la simptomele așa modeste cum sunt de debut ale bolii venoase, am vedea că, de fapt, putem face mult mai mult și mai repede pentru pacienții cu boala venoasă cronică. Așa că sensul prezentării mele va fi nu lăsați deoparte simptomele care pot fi date de boala venoasă cronică, pentru că dacă le veți identifica la timp, pacienții noștri vor